Salutare și bine am găsit la un nou clip. Ce credeți? Patroanele a venit iar. Face clientul la mine că lua asta, de exemplu când o bagă în lemn, îi se blochează lanțul și în fine. A zis să-i luăm carburatorul după asta și să facem pe asta. Le-a luat, iar mi le-a adus, i-a rupt și mânerul din câte vedeți la asta. Să vedem ce putem să facem iar din ele. Și asta a zis că mi-o lasă mie. Definitiv. Eu o fac de piese dacă o iau. I-am pus carcasa asta pe ea, că nu mi-a venit fără carcasă, cu tot cu filtru. Acum să vedem. Asta nu mai pornește, nici șans, mă. Până la cât de pauză, că mă să aduc cheia de... Mă aduc și cheia de... Să văd dacă mai pornește. Dar nu cred. Asta. Bun. Butonul l-are ridicat, șocul l-are tras. Nu-i șansă. Dacă ți frâna? Nu simt. Nu fac că n-are nici frână, în fine. I-am adus și un filtru mai bun de aer, așa, pentru că ăsta, de cum arată ăsta bun și cum arată ăsta. Ține în cameră că nu se vede. Și în fine, ăsta nu se desface, dar ăsta, deci e rupt și înlocuim și filtrul de aer. Asta pornește, dar nu merge în paralel normal. Dar frâna unde este? Ia așa ți-a dat-o clientul ăsta al tău? Vă mulțumesc mult pentru suma de abonați, de 17 abonați și de like-uri. Așa. Revin după ce îi dau capacul jos și să vedem care-i treaba. După cum puteți vedea. Aoleu, frate, dă-o dracu de treabă. Am să-i dau și o pornire așa să vedem care-i treaba. Încearcă pe craca aia să vezi dacă tai acum. Nu mai merge. Știu sigur că am încercat-o, am probat-o până să încep acest clip. Acum nu e de la carburator, e de la lamă, lanț, frână și ce mai are ea în interiorul plăcii acesteia. Am văzut că nici prezoarele unul iese, i s-a stricat filetul. Da. Și mi-a spus proprietarul acestei drujbe pe care reușesc să o fac. Asta e mult mai pârnaie pentru că ăstea nu-i mai țin, are cauciuc, dar în fine mai iese motor bun pe ea și a zis că mi-o lasă mie de piese. Bine că eu nu pun piese gen uzate pe alte drujbe, eu dau comandă de piese noi. Când vine cineva să-i fac o drujbă și așa, dar acum el mi-a spus să-i fac dintre astea ce pot, dacă nu pot să-i dau comandă de piese. Data trecută a venit și ați văzut cum arată carburatorul pe care l-am pus pe asta. Cam așa arată. Acum va trebui un șurub, că-i scot. Scot furtun de la benzină. Ce-am niște benzină. Pe el? Nu. Un pic.
clar nu mai pornește. Era și logic. Ce facem noi în acest moment? O luăm pe asta, care o să trebuiască să-i dau și mânerul jos. Nu știu cum a ajuns așa, credeți-mă. Da, ați văzut, a plecat bună de la mine, dar clientul mai departe a făcut ceva. A vrut pe ea. Bine, trebuie să-i dăm nouă carburatorul și acestei drujbe jos. O pauză. Pune pauză și revin după ce dau carburator. Și șururile la aceste carburatoare, la acest carburator. Româna fuge. Așa. Pune un pic de pauză ca să-l scot de tot. Să-și iei benzină. Și carburatorul merge direct la mine. Chiar vechi. Bun. Ce o să facem noi acum? Avem carburatorul ăsta. O să revin după ce o să-l scuturoleac, o să-l șterg un pic, deci revin. Cam atât am putut să scot din el, nu mare lucru. Haideți să vedem dacă reușim să Montăm. o facem ceva. Acum observ, Toba îi și joacă. N-are nici N-are un punițe. șurub. Da, nu știu, cred că unii dintre voi care ați văzut clipul trecut, ați văzut cum era drujba asta când, după ce am mutat-o pe aia și așa, dar nu știu cum a ajuns la mine așa. Înapoi, mai bine, Vorbește puțin mai tare ca să audă pe cameră. mai bine o făcea pe asta înapoi. Veramale. Și mi-a lăsat pe aia de piese, adică Dacă da, ți-a mi-a zis lăsat așa. pe asta și bună. Deci mi-a lăsat-o pe asta și mi-a zis să-i mai las un pic la preț. E ok. O să-i las mult mai mult. Deci cred că mâna de lucru acum mai luam undeva la vreo 40 de lei. O să-i las undeva la vreo, nu știu, 10 lei, sincer. Pentru că nu e greu să găsești atâtea piese bune pe o drujbă. Da, deci să vedem cum vine. Deci o să-i facem și o pornire la final de clip. Trebuie să mă ridic în picioare că nu pot sta. Care este care? De pe placa asta de aici este și un pic, dacă o puteți voi vedea, roasă. Uitați, uite și aici, uitați aici. Dar Pe aia mă ține să vadă calmea la oameni. Dar în fine, noi o să o pun pe asta, aia merge și ea la gunoi, o să eu o pun pe asta, dar are guma asta și asta nu are, deci o să iau guma asta. Îi prindem aici. Cine vrea să-mi lase comentariu, să-mi lase. Eu prindeam, da, făceam o greșeală. Noi băgăm accelerația. Funcționează. Perfect. Revin după ce îi montez carburatorul. Am reușit să și carburatorul, să-i punem butonul. Și ce credeți? O să-i dăm o pornire. Să vedem dacă am făcut ceva sau... Nu știu cum a ajuns aceleași drujbe, de obicei nu ajungea aceleași drujbe Nu știu ce le-a făcut. la mine. De exemplu, nu venea de 2 ori același client, decât când o avea o problemă, dar gen mai treabă. În fine, butonul e pornit, jocul e dat. Acum avem o problemă. De ce ții? Ce? Nu e vorba că de ce țin. Nu știu dacă avem benzină în el. Bă, avem. Dar mi se pare ceva ciudat. Da, hai. Ia stai la. E curată. Este. Mi se părea că nu are destul ulei în ea. Ne văd că are și ulei roșu. Sără. Bă, dai un ban în plus și eu un ulei ca lumea, frate, la...
Dă-te că epilezi lanțul de treaptă. Păi nu, că nu ia tare, să știi. Faci așa din cauza la tobă. Trebuie toba strânsă, pornește. Da. Ai observat o chestie? Aia are șurub? Ce? Toba. Nu, a? Nu, dar... Da, uite și în partea asta, că nici aia n-are. Cred că omul ăsta a dormit cu ele pe undeva și cred că... Nu. Așa. Văd că și garnitura e foarte, foarte proastă. Ia să vedem. Cea garnitură, mai bine să nu ai. Merge și aceasta la gunoi. Și garnitură cu totul. De la cealaltă. Deci, Mamă, ce bate vântul. stai un pic, unde e carburatorul. Și cu asta de... Auzi, dar cred că trebuie curățat. Fiți atenți. Astea toate merg la gunoi. Deși de câte piese arunc după o singură drujbă, fraților. A fost o leacă necesitări de schimbări, deci cu ăsta e de la mine, filtrul de aer. Deci cred că o să iau undeva la vreo 20 de lei, nu, 15 lei, așa că E folosit. e folosit și asta. Acum o să... Trebuie să curăț, cred că e dezastru. O să pun în pauză, să fac rost de o garnitură, să duc pe la mine pe acolo și de 2 imbusuri. Pe la mine prin magazin un set motor, dar e stricat cu tot cu dobă de eșapament. Aceasta are piuliță. Da. Un imbus cred că o să-l găsesc eu. Să le strâng, aveam un clește pe aici. Asta e toba, dar pun pauză și revin după ce sor, deci o să-i pun toba, imbus, dar n-am garnitură, deci trebuie să iau garnitură după toba aceasta. Punem pauză și revenim. Da. O să dai drumul. Am aici garnitura, deci asta. Dar de ce nu-i pui mânerul după aia la asta? Păi o să-i pun și uitați, uite-o pe asta care o să-i pun și uitați pe aia veche. Diferență. În fine, acum o să ne apucăm de treabă. O să iau și mânerul. Ca să vedeți că asta scrie pe ulei. Logic, așa și trebuie. Așa. O să revin după ce asamblez totul la loc și revin. Prins asta aici. Auzi, dă-te și pornește mai încolo, ca în picior. În fine, nu-i taie lanțul deloc. Aia vreau să zic că trebuie ascuțită. O să-i dau și o ascuțitură, dar... Mai făcut numărul meu goși, dar în fine. Revenim după ce o ansamblează, că calmea. După ce asamblez de tot, revin. Prima filmare la mai devreme. Astea la noi, odată cu Tine. bun. Lasă pe mine aici. Cam acesta a fost și clipul de astăzi. Sper că a fost mulțumit de mine. Cu o pornire frumoasă și elegantă pe zonă, iată vedeți. Vreau să trag. Ia uite.
clipul, nu uitați să dați un like și un subscribe și pentru cine vrea și cine dorește în comentariu. Pa, pa!